Regatul independent Bhutan se află în Asia de Sud-Est, la o altitudine medie de peste 2000 de metri, între India la sud și Tibet la nord. Regatul Dragonului Tunet se află sus, între vârfurile munților Himalaya. Capitala acestei fascinante țări este Thimphu, la 2300 de metri deasupra nivelului mării, și este un loc unde se călătorește cu greu. Ne întâmpină o poartă mare și o stupa. Până prin anii 60, Bhutan era protejat de intruși datorită poziției geografice, fiind total rupt de lumea exterioară. Aici budismul domină totul. Iată templul Changanga. Unul dintre cele mai vechi temple din Valea Thimphu, construit în secolul XV de un descendent al fondatorului școlii budiste Drukpa. Templul a fost renovat la sfârșitul secolului 20 și este vizitat de multe familii. Orașul e locuit în principal de călugări de rang înalt, familia regală, membri ai guvernului, diversi oficiali și o clasă de mijloc în permanentă schimbare. Azi, traficul devine mult mai dens, dar e încă suportabil și puținii polițiști sunt destul de prietenoși. În Bhutan, stilul construcțiilor e reglementat cu strictețe. Prin decret regal, clădirile trebuie să reflecte arhitectura tradițională. Templul Pangri Zampa se află în colțul nordic al orașului, pe malul râului Vang. Două clădiri albe impresionante în centrul mănăstirii. După ce a sosit în Bhutan în 1616, Sabdrung Navnag Nomgyal a locuit aici, deoarece templul i s-a arătat într-o viziune. Azi, școala mănăstirească de astrologie se află în spatele unui lung zid de rugăciune din piatră sculptată și înconjurat de o pădure de chiparoși. Un șir lung de steaguri de rugăciune înfrumusețează un pod în centrul capitalei, o priveliște fascinantă. De aici, nu e departe până la marea piață Tson Kang, un loc de întâlnire plin de culoare pentru negustori și fermieri. E o ofertă foarte bogată de legume, fructe, mirodenii și tot felul de alte mărfuri. 409. La jumătatea drumului spre un deal se află memorialul Chorten, construit în 1974. Acest impresionant monument cu vârful stupei aurit a fost construit în onoarea celui de-al treilea rege decedat, dar e expusă doar o fotografie a sa. Monumentul a fost ridicat de mama regelui. Clădirea principală este fortăreața credinței glorioase, Tashi Chodzong, construită la ordinul lui Sabdrung. În 1641 a fost reședința de vară atât a regelui cât și a preoțimii, dar și sediul guvernului.
La sud de Thimphu, unde se despart străzile Paro și Punakha, Semtokadzong e așezată într-o poziție strategică, o fortăreață bhutaneză tipică. Zidurile în pantă solide ale Palatului Învățăturilor Profund Tantrice au fost proiectate în 1634 pentru a respinge atacurile a 5 grupuri de călugări. La începuturi, Bhutan a fost un principat hindus feudal până în secolul VIII, când misionarii indieni au introdus budismul. Totuși, în secolul următor, călugării tibetani s-au opus violent. Au înlocuit budismul cu lamaismul, în cadrul căruia s-au format numeroase subgrupuri. Străzi înguste, șerpuite și pante abrupte sunt tipice în Bhutan. De la deschiderea treptată a țării, drumurile majore din văile muntoase au fost extinse. Drumul spre Punakha merge prin trecătoarea Dokula, în vârful căreia ies din ceață 108 ciorten. Ciorten sunt vase pentru ofrande religioase care în țările himalaiene simbolizează conștiința lui Buddha și deci sunt sacre. Ceața dispare la fel de repede cum a venit și templul Drukvangyal Iha Kang apare de nicăieri pe un deal din apropiere. Se pare că modelul pentru templul Zando Pelri a fost palatul de cupru al lui Guru Rinpoche. A fost ridicat în memoria faptelor și a gesturilor sfinte ale celui de-al 4-lea rege. Drumul coboară de la 3050 de metri spre valea următoare. Era o vreme când văile râurilor și cărările înguste de munte puteau fi străbătute doar cu animale de povară. Trecem din nou pe lângă sate mici cu căsuțe bine păstrate care par să se agațe de stâncă. În centrul satului e un mic magazin. Din când în când trec microbuze, iar monumentele Ciorten continuă să protejeze împotriva demonilor. De la Thimphu la următoarea așezare, ceva mai mare, e un drum de aproape 2 ore. Lobeisa e la o intersecție care duce la Punakha și Vangdue Podrang. Satul se dezvoltă relativ rapid și un număr de clădiri atrăgătoare și mici cârciumi sunt în competiție cu piața locală. Aici își fac cumpărăturile fermierii din regiune și vehiculele se opresc să încarce mari cantități de bunuri. Mergem pe singurul drum spre Punakha. Curând apare râul Punatsang și grupuri de călugări se grăbesc în aceeași direcție. Punakha, un sat mare a cărui clădire principală este templul unei mănăstiri așezat strategic la confluența a 2 râuri.
Punakha Dzong a fost capitala de iarnă a Bhutanului timp de peste 300 de ani. Guru Rinpoche a binecuvântat locul și a prezis construcția unei fortărețe aici. În 1637, Sabdrung a venit și și-a așezat tabăra aici. În aceeași noapte a avut un vis profetic. Astfel, a decis să construiască o fortăreață-mănăstire și să depună aici un obiect de cult foarte prețios pe care l adusese de la mănăstirea lui din Tibet. E vorba de statuia lui Avalokiteshvara, care a apăruse în mod miraculos, nu se știe de unde. Tibetanii o voiau înapoi și au atacat, dar cei din Bhutan au apărat-o cu succes. Este un eveniment sărbătorit anual. La Punakha vin oameni din toată țara pentru a sărbători Festivalul Victoriei la mănăstire. În timpul festivalului, fortăreața mănăstire e deschisă publicului. În timpul festivităților care durează 3 zile, mii de oameni populează curtea mare pentru a lua parte la procesiuni religioase și dansuri rituale. Călugări cu măști reproduc zeități protectoare existente în templu sub formă de picturi și sculpturi. Clovni distrează lumea împreună cu coruri de femei, totul sub privirile binevoitoare ale lui Jack Kempo. Scene din viața de zi cu zi a celor din Bhutan sunt transpuse în dans, la câmp, la vânătoare. Zeii le sunt mereu aproape. Câteva dansuri misterioase îl recrează pe Sabdrung, conducătorul școlii Drukpa în secolul XVII. Un călugăr care îl impresionează pe Sabdrung Rinpoche apare în fața mulțimii, iar demonii sunt alungați din nou. Rezultatul este victoria forțelor binelui asupra răului. Religia stă la baza vieții de zi cu zi și ritualurile sacre sunt tratate cu cel mai mare respect. Oamenii sunt încântați de festival și își petrec întreaga zi aici. Călugări în costume colorate și cu măști, împreună cu oamenii care cântă și dansează, creează o atmosferă mistică și fac din festival un eveniment special. Bhutan e o țară pașnică, a cărui simbol este un dragon. În secolul XII, în timpul construcției unei mănăstiri tibetane, s-a auzit un tunet, interpretat ca vocea dragonului. Bhutan e o țară cu orezării fertile și livezi, sătucuri colorate, văi adânci și largi și munți acoperiți de zăpadă. Agricultura este principala sursă de venit. Aici cresc aproximativ 5500 de specii de plante, multe cu proprietăți medicinale. Mama natură este venerată, iar cultura și tradițiile sunt respectate.
Chimi Lag Hang, un loc idilic, e așezat pe un deal în Valea Punaka și e înconjurată de orezării. Templul este un loc de pelerinaj pentru femeile infertile. Un arbore sacru și o pădure de steaguri de rugăciune înconjoară mica mănăstire Chimi, construită pe un platou. A fost întemeiată de Nga Wangchogyel, al 14-lea moștenitor al lui Ralun, în 1499. Se află pe locul unei stupa, construită de mult la ordinul lui Lama Drukpa Kunle. Deasupra râului Punat Shang și cu un punct de control pe pod, mănăstirea Wangdue Podrang domină o creastă muntoasă maestoasă. O zeitate i-a apărut în vis întemeietorului Imperiului și i-a prezis că va fi pace și că o mănăstire fortificată va fi construită sub forma unui taur adormit. Mănăstirea fortificată e fermecătoare și rustică. A fost construită în diferite stadii. Clădirea cea mai retrasă, chiar deasupra podului, este partea cea mai veche. Dar secretele sale sunt ascunse vizitatorilor. De aici, drumul revine la Valea Thimphu, apoi către sud. 3 ciorteni protejează Chuzem împotriva spiritelor rele. Acolo unde se întâlnesc râurile Paro și Thimphu, drumul se bifurcă. La început, Valea Paro este îngustă, sălbatică și goală. Micul templu al zeității tibetane Ghepo păzește o curbă strategică. Locul îngust nu permite câmpuri sau clădiri, doar râul și drumurile. Dar valea se deschide încet și apare prima așezare. Țăranii, foarte muncitori, lucrează fiecare centimetru de pământ cu vite și ustensile primitive, dar sunt mulțumiți de recoltă. Urmează Paro. Orașul Paro a fost întemeiat în 1985 și s-a dezvoltat rapid pe Valea Râului. Și aici, podul din centru e decorat cu icoane colorate, steaguri de rugăciune și tablouri ale diverselor zeități. Turnulețe mici străjuiesc treptele spre pod pe ambele maluri și fortăreața se vede în fundal. Vechiul pod de lemn peste râul învolburat era retras atunci când amenința vreun pericol. Strada care duce de la mănăstire e păzită de un ciorten mare. Apoi, pe stânga, se află templul Drug Choding, construit în 1525 de străbunicul lui Sabdung Namgyal, care ședință la sosirea sa în Valea Paro. Orașul e străbătut de o stradă dreaptă care trece pe lângă un turn monastic, o piață și clădiri cu o arhitectură tradițională. Pe stradă sunt multe magazine mici, tipice satelor de munte. Aici își fac localnicii cumpărăturile.
Drumul spre mănăstirea Paro merge de-a lungul văii spre Dungtse Lakhang, un mic templu sub forma unui ciorten tibetan. Legenda spune că aici trăia odată un monstru, o țestoasă cu 9 capete care aducea ghinion localnicilor. Oamenii au reușit să închidă peștera în care locuia monstrul și au construit templul deasupra ei. Aici pământul este fertil, nu există monștri, iar tehnologia modernă cucerește încet valea izolată. Mănăstirea fortificată Paro este una dintre cele mai frumoase clădiri din Bhutan. Într-o vreme, impunătoarea fortăreață controla drumul prin care armatele tibetane invadau în mod repetat. Uki, un turn central cu templu mare, se află în mijlocul unei curți și e înconjurat de clădiri, temple, mănăstiri și birouri guvernamentale. Guvernatorul văii și călugării locuiesc în clădirea de 5 etaje. Partea inferioară a celei de-a doua curți este o zonă închisă, decorată ca atare. Acest mic regat a supraviețuit peste 1000 de ani într-o izolare autoimpusă, rupt de lumea exterioară, având propriile politici. Deasupra orașului Paro, pe o pantă de pe malul drept al râului, se află templul râului Ki. Legenda spune că un demon cu față de femeie s-a stabilit peste regiunea munților Himalaya pentru a împiedica răspândirea budismului. Pe trupul ei au fost construite 108 temple. Astfel, Chiku Lakhang a fost construit pe piciorul ei stâng. La capătul văii, cam la 15 km de Paro, pe un deal, se află mănăstirea fortăreață Drukgyal, cândva importantă. La poalele ei se afla frumosul sat Tsento, cuibărit lângă stâncile protectoare și înconjurat de câmpuri fertile, pământii sau verzi, în funcție de anotimp. Azi, doar ruinele amintesc de rolul eroic al mănăstirii fortificate în timpul războiului tibetano-butanez, ca punct de apărare împotriva invaziei tibetanilor. La câțiva pași de singurul drum din Valea Paro, așteaptă cai de povară. De aici începe urcușul greu spre una dintre cele mai izolate mănăstiri din lume. Unii cai se întorc în vale, eliberați de povară. După multe curbe, apare mănăstirea Takht Shang, cuibărită în stânga abruptă. Mănăstirea Cuibul Tigrului e renumită în toată lumea. Steaguri flutură în briza răcoroasă și roți de rugăciune se rotesc la 2950 de metri altitudine. Ajungem în acest loc sfânt, aflat între rai și pământ. Acolo unde a aterizat Guru Rinpoche triumfător, pe spatele unei tigroaice zburătoare. Această țară uimitoare și-a păstrat tradițiile, secretele religioase și identitatea culturală. Tashi Delek. La revedere, Bhutan!